L-am invitat astăzi alături de noi pe domnul dr. Mihai Marinca, medic primar oncologie medicală la Institutul Regional de Oncologie din Iași. Bună ziua, domnule doctor, și bine ați venit în platoul Bezii Live. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație și pentru platforma pe care o oferiți pentru informarea publicului, poate mai bine, asupra acestei boli, care nu e de mult timp, este de la începuturile umanității, probabil, și nu numai. Și pentru care în ziua de azi se pot face unele lucruri chiar extraordinare, vreau să spun. Asta în cazul în care ne adresăm specialiștilor și avem grijă de sănătatea noastră și mergem regulat la investigații, nu? Asta atâta vreme cât suntem conștienți că aceste boli ne pot afecta chiar în absența unor factori de risc cunoscuți, ne pot afecta chiar dacă nu avem, din fericire, cazuri în familie, ne pot afecta chiar dacă avem un stil de viață considerat din toate punctele de vedere sănătos. Și dacă conștientizăm de asemenea că prezentarea precoce în absența unor simptome poate să facă diferența, practic, fără a fi dramatic, între viață și moarte. Se spune că această boală, și trebuie să pronunțăm, cancerul sau neoplasmul, e o boală ereditară. Poate fi ereditară. Procentaj destul de mare. Poate fi ereditară, dar procentajul nu este mare, în ciuda părerii generale. Ereditatea înseamnă moștenirea bolii. Uh-huh. Moștenirea bolii propriu-zise este poate undeva în jur de 5% cu generozitate. Ceea ce putem moșteni într-o proporție mult mai mare este predispoziția. Adică unele mutații, unele din ele mai importante, altele doar destabilizatoare pentru ADN, care ne predispun mai mult la această boală dacă adăugăm și noi ceva, dacă se adaugă un alt factor de risc în plus sau mai mulți. Cum ne putem da seama că avem o astfel de boală? Sunt simptome? Simțim ceva înainte? Avem anumite simptome? Ne doare? Sau e acea boală surdă, mută, care apare de multe ori, o depistăm în stadii finale? Dacă ținem cont de modul de evoluție din punct de vedere biologic, cred că putem să-i spunem o boală mută. Pentru că, în general, conceptul este că se pornește de la o celulă sau un grup foarte mic de celule care suferă modificările genetice și în timp ajung să dobândească niște capacități pe care alte celule nu le au, le fac cu un fel de supercelule, dacă vreți. Capătă, practic, posibilitatea de a face orice în organism. Și au și o voință de a supraviețui extraordinar. De asta și este atât de greu de tratat această boală, de asta este atât de agresivă, pentru că, de fapt, ceea ce încearcă ea este doar să supraviețuiască. Și nu-i pasă dacă prin această încercare de supraviețuire își omoară gazda. Cum se manifestă în momentul în care ajunge să o facă, depinde foarte mult de localizare, depinde foarte mult de agresivitate, depinde într-o oarecare măsură și de organismul pacientului. În general, apariția simptomelor este considerată cam ultima treime din durata din istoria naturală, în absența tratamentului acestei boli. Deci, sunt tardive în unele boli, cum este cancerul de ovar, de exemplu, sunt foarte tardive, în altele, de exemplu, neoplasmul mamar, sunt mult mai precoce, pentru că poate fi depistat un nodul, de exemplu, chiar palpabil, prin autopalpare, prin orice moment al zilei din viața curentă, o femeie ar trebui să își examineze sânii din când în când, fără nicio expertiză medicală, pur și simplu. Și orice nodul apărut proaspăt, nou, este până la proba contrarie suspect. De asemenea, există investigații numite de screening de către noi, de depistare precoce, pentru unele neoplazii, din păcate nu avem pentru toate ce face în acest sens, dar care, dacă sunt aplicate corect și riguros, la un număr cât mai mare de persoane, în special cele cu risc, dacă se cunosc, pot să facă, iarăși spun, diferența între viață și moarte, adică într-un diagnostic, într-un stadiu curabil, pentru că boala asta poate fi vindecată, sau într-un stadiu avansat sau chiar metastatic, în care șansele încă există, dar sunt, de fapt, mult mai reduse. Pentru ce tipuri de cancer există screening la noi în România? Screening-ul, în accepțiunea publică a sistemului de sănătate, chiar există pentru două cancere.
Există pentru cancerul de coluterin și există pentru cancerul mamar. Sunt programe care se desfășoară în marea majoritate a spitalelor, în special în unitățile cu profil oncologic, în unele cu un volum mai mare, în altele cu un volum mai mic și care teoretic ar trebui să se desfășoare inclusiv prin intermediul medicului de familie, ca trimitere, cel puțin. Sunt și manevre destul de ușoare. Pentru coluterin vorbim de un examen ginecologic și de un test, un frotiu citovaginal, Papanicolaou, Babeș Papanicolaou. Pentru cancerul de sân vorbim de o mamografie și de asemenea un examen clinic. Trebuie făcute anual, nici frecvența nu este extraordinar de mare. Dacă pentru cancerul mamar se recomandă în general începerea la 50 de ani, pentru cancerul de coluterin ar trebui începută de la debutul vieții sexuale sau în orice caz în jurul vârstei de 21 de ani. Și repetat de asemenea anual. Ca medic care lucrați în Institutul Regional de Oncologie, care este acum frecvența? Care sunt cele mai, nu știu, numeroase cazuri de neoplasm? Din ce zonă? Fără discuție, ca și oriunde altundeva în lume, este în continuare cancerul bronhopulmonar. Atât la bărbați și, dacă nu încă, foarte curând s-ar putea să devină prima neoplazie și la femei. Accepțiunea generală deocamdată spune că e cancerul mamar pe primul loc ca frecvență la sexul feminin. La bărbați, de departe, este cancerul bronhopulmonar și a rămas așa. Care ar fi explicația? Nu știu dacă s-a găsit până acum o explicație a acestui fenomen. S-au găsit prea multe, aș îndrezni să spun. În afara legăturii pe care, presupun că toată lumea o cunoaște, cu fumatul, care e fără discuție cel mai important factor de risc pentru cancerul bronhopulmonar, nu este însă nici pe departe singurul. Din păcate, cancerul este o boală multifactorială, este o boală cu mulți factori de risc, nici măcar nu putem spune cu multe cauze, pentru că nu se cunoaște cauza. De fapt, cauza este genetică și ține de o serie lungă de influențe atât din interiorul cât și din exteriorul organismului. Dar fumatul pentru cancerul de plămân este responsabil de probabil cam jumătate dintre cazuri. Fumatul de lungă durată și într-o cantitate de țigarete destul de relevantă, adică undeva peste în jur de un pachet pe zi, 10 ani, este considerat risc relevant. Major un risc major de a face o neoplazie și nu atunci, ci peste alți 20 de ani, eventual. De aceea se recomandă măcar lăsarea acestui obicei dacă este deja inițiat, pentru că riscul ulterior scade. Dar de asemenea, scăderea se produce după o durată de ani sau chiar 10 de ani. Vorbeam și spuneați că acum acest tip de cancer e înregistrat din ce în ce mai mult și în rândul tinerilor. Nu numai cancerul bronhopulmonar. Sunt mai afectați tinerii în ultima perioadă de neoplazii, de cancere? Ar spune că da. Nu tinerii, poate mai puțin, dar să spunem mai degrabă că neoplaziile încep să apară din ce în ce mai mult la vârste mult mai tinere decât eram obișnuiți. E considerat în general o boală a vârstnicului. Da. Nu mai este chiar cazul. Adică aveam foarte multe cazuri deja, mult prea multe, la 30, la 40 de ani și bineînțeles că există și o proporție semnificativă de cancere la copil, din păcate, pe care nu le mai putem atribui decât acestor modificări genetice, pentru că vorbim de vârste de la 1 la 15 ani, să zicem, fără niciun fel de discriminare. Cum sunt depistate aceste neoplazii la marea majoritate a pacienților? Știm că această boală are mai multe stadii, mai multe faze. Ne puteți explica care sunt treptele acestei boli? Sunt practic patru faze, stadii. Sens crescător, pornind de la boala pe care o numim precoce, în care avem doar nodulul primar, tumora primară, de obicei de dimensiuni mici și fără să invadeze organe sau alte țesuturi în jur, și mergând până la stadiul 4, care este stadiul metastatic, în care au ajuns niște celule pe diverse căi, pe cea sangvină, pe cea limfatică, eventual chiar prin curgere, prin alunecare, din aproape în aproape, în alt organ, diferit la distanță. De obicei este ficatul, plămânul, creierul sau osul, cel mai frecvent, mai rar altele. Știm că aceste metastaze, da, pot fi localizate în orice parte a corpului.
metastazele, în general, sunt localizate acolo unde e partea sensibilă sau mai sensibilă a pacientului sau vulnerabilă, să spunem așa? Există? Fără să o știți, probabil ați atacat una dintre cele două teorii ale metastazării, pentru că suntem în stadiu de teorie după 130 de ani. Deja. Sunt două teorii care au încercat să explice procesul și de ce, de fapt, nu toate organele sunt sedii de metastazare și cu siguranță nu cu aceeași frecvență. Cele patru pe care le-am enumerat înseamnă 85-90% dintre metastazele în orice fel de cancer. Sunt patru organe din, nici nu știu, pentru că le-am numărat vreodată, vreo 30, să spunem, incluzând și piele, și rinichi, și mușchi, și altceva. Și una dintre explicații este, într-adevăr, o sensibilitate, dacă vreți să-i spuneți așa, mai mare a unor organe față de aceste celule și o capacitate de comunicare între organul respectiv și celula malignă, care își caută un loc propice pentru a se însămânța și a continua să crească.